Bună ziua și bine ați revenit! Astăzi vom vedea nu un produs software, ci un produs hardware. Și doresc să vă prezint o tabletă grafică. Este aceasta. Este neagră și are un conector USB care se conectează la un cablu USB care se conectează la calculator și un creion. Da? Un creion virtual, da? Nu fizic, nu scrie pe hârtie, ci scrie pe tabletă. La ce folosește această tabletă? Tableta aceasta îmi permite să scriu mai bine pe calculator. Îmi permite să-mi scriu cu scrisul meu de mână și nu să folosesc mouse-ul. Da? Știți, atunci când dorim să scriem cu mouse-ul, se vede foarte greu. Foarte prost. Și atunci această tabletă mă ajută, tabletă grafică, mă ajută exact să pot face acest lucru, să scriu mai bine. Voi face și o demonstrație. Mai întâi vă prezint tableta pe care am achiziționat-o eu și apoi fac o demonstrație la ce folosește. Bun. Tableta pe care am cumpărat-o este aceasta, XPen Star G640. Este o tabletă de mărimea unui caiet normal, A5, și cu o suprafață pe care scriu de 10 pe 15 cm. Există și varianta mai mare, 960, care este dublă. Deci este cât o foaie A4 și suprafața este mai mare de scris, care bineînțeles este mai scumpă. Iată, aceasta este varianta Plus, da? Cu mult mai scumpă, aceasta 300, aceasta 600. Bun. Bineînțeles că pe lângă XP Pen există varianta Wacom, care este varianta probabil cea mai răspândită, dar care are și un preț pe măsură. Este mai scumpă, este adevărat că acum este la reducere, poate apărea la reduceri mai mari, oricare dintre ele, da, face același lucru. La sfârșitul videoclipului o să vă arăt de unde am cumpărat-o eu, mai ieftin decât prețul de la EMAG. Deci trebuie să așteptați până atunci. Ce pot să fac cu această tabletă grafică? Păi, dacă sunt într-un curs, cu elevii, într-o conferință, bun, și doresc să prezint doresc să pornesc o tablă albă. Atunci, aici, pe tabla aceasta albă, imediat, iată, pe tabla aceasta, dacă aleg pixul, da, pot să scriu mult mai bine. Bine, scuzați, scrisul nu scriu atât de urât, adică pot să prezint elevilor, bineînțeles,
pot să prezint acest lucru elevilor în conferința mea, da? Și pot direct sau pot să înregistrez, da? Am control și asupra culorii. Da? Deci acum nu mai scriu cu mouse-ul, ci cu pixul pe tableta grafică. Necesită un pic de timp pentru a ne obișnui cu suprafața, pentru că suprafața este mai alunecoasă decât foaia de hârtie. Da, nu este perfect, dar oricum este mult mai bine decât mouse. Bun. Ce mai pot să fac cu această tabletă? Păi să vedem. Putem să folosim acea facilitate de la Zoom care ne permite să corectăm ceea ce prezintă elevii, prezentările, ecranele elevilor. Da? Haideți să vedem cum facem treaba aceasta. Suntem deja în Zoom, într-o conferință și presupunem că elevul ne prezintă tema lui. Da? A făcut o fotografie și ne-o prezintă. Sau pur și simplu ne prezintă ecran. Iată. Noi putem direct din options aici să modificăm și putem cu mouse-ul, dar mult mai ușor este cu tableta, da? Și în view gray, să spunem, alegem o altă culoare și să spunem atenție, da? 2 plus 2 nu fac 5. Da? Deci avem această posibilitate de a adăuga notițe și de a corecta practic mult mai ușor și mult mai aproape de obișnuințele noastre. Da? La aceasta folosește tableta grafică. Spuneam că o să vă prezint și de unde am cumpărat-o. Imediat. Am cumpărat-o de pe AliExpress. Da? Prețul normal la noi, este adevărat că EMAG sau undeva cumpărat la noi acordă și garanție. Prețul teoretic este de 400 de lei, reducere 300 de lei, încă o dată pot să fie reduceri și mai mari, însă de pe AliExpress prețul normal, deși îi spun că e $50, prețul obișnuit în care o găsim este de în jur de $32, care înseamnă mult mai puțin. Dacă alegem să ne expedieze din Polonia, atunci spune estimat între 5 și 20 de zile, de obicei ajunge într-o săptămână, maxim 2. Da? Problema este că nu prea sunt problemele de garanție. Da? Dacă se strică,
probabil este mai complicat rezolvat cu ei. Dar încă o dată ei sunt producătorul propriu-zis. Da? Este o tabletă chinezească. Producătorul este din China. Aici pe EMAG este un intermediar care însă ne oferă și garanție. Eu zic că este un instrument folositor în anumite situații. Dacă dorim să predăm, să folosim tabla albă, bineînțeles că putem să folosim și alte aplicații de whiteboard. Da, la fel whiteboard fi. La fel putem să scriem ori cu mouse-ul, ori și mai bine cu tablița. Controlul este net superior. În regulă. Sper că vă este de folos. Ca de obicei vă recomand, dacă aveți întrebări, să le puneți sub formă de comentarii și, bineînțeles, dacă doriți să fiți notificați prin e-mail atunci când public alte tutoriale, puteți să vă înregistrați și să vă abonați. O zi frumoasă vă doresc!